Vă salut, prieteni, și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Vreau să vă împărtășesc ceva. Să împărtășesc de fapt cu voi ceva ce mi s-a întâmplat mie astăzi. Deci am muncit ieri, am început la ora 4 după masă și am terminat noaptea la ora 1:30 sau 1:30 dimineața, să zic așa, ca să fiu mai... Poate unii dintre voi nu înțelegeți. Și mi-a spus cel care se ocupă acolo în parcare să merg la rampa 3, să parchez acolo pentru descărcat. Ca să vă fac să înțelegeți. Eu fac 2 curse pe noapte. Plec de la Leeds, descarc la Manchester. La Manchester, când ajung, îi dau drop la trailer, adică îl deconectez trailerul ăla gol care îl aduc eu și iau altul plin pentru Leeds înapoi. O chestie simplă. Aici e vorba de o, să zic așa, cursă fixă ca autobuzul, adică nu ne abatem de la drum, nu nimic, avem același traseu, nu ai nevoie de GPS, mă rog. Cursa pe sens este undeva la 1:10, 1:15 maxim, depinde acum de trafic. Am ajuns cu ultima cursă și mi-a spus șanterul, că așa se numește cel care mută remorcile acolo în parcare, să bag la rampa 3. Am băgat la rampa 3. Deci prima dată când am ajuns în parcare, am parcat camionul, m-am dus jos, m-am dus la office, la birou. I-am întrebat ce fac, ei au spus că să întreb șanterul să văd ce zice el. Am întrebat șanterul și când m-am urcat în camion să bag la rampa 3, centura, da? Centura asta, n-am mai pus-o cum o punem normal, așa. Am luat-o și am pus-o pe la spate și uite așa, pac, și am băgat aici. De ce? Să nu mai împiuie în cap până făceam eu virajele. Șoferii de camion știu despre ce e vorba. Am băgat frumos camionul în rampă, mi-am scos cardul și ce credeți? Centura am uitat să o mai scot de aici, de la... M-am dus la office, da, ne-am descărcat cardul după fiecare tură, că așa-și cer majoritatea companiilor, când ajungi și când pleci. Trebuie să-ți descarci cardul. M-am dus liniștit acasă, au trecut cele 11 ore de odihnă, m-am întors înapoi la muncă. Când am ajuns înapoi azi la muncă, ce credeți? Îmi zice managerul de la transport: tu porți centura corect? Zic, da, de ce nu? Păi șoferul care a luat camionul a găsit centura pusă, băgat aici, deci cum ar fi că eu port centura, dar nu o port, adică nu o port corect și fac doar așa, de exemplu. Fac și o pun așa și... Na, așa ceva nu e legal. Din păcate mai fac câteodată lucrul acesta, dar chiar nu am făcut asta acum. Și am spus, nu, zic, am pus centura doar aici, în parcare, ca să nu mai împiuie în cap. Ce, da, înțelegem, dar așa pe stradă o porți corect? Zic, da, o port foarte corect, pentru că e vorba de siguranța mea în primul rând. Și asta vă recomand și vouă, la toată lumea, să nu purtați centura aiurea, pentru că tu degeaba o porți așa aici, da? Aici practic te ține doar la un impact foarte, foarte ușor, să zic așa. Dar dacă, Doamne ferește, există ceva care să pui frână bruscă sau ferească Dumnezeu de un accident, atunci te duci cu totul. Și tu aici, dacă nu ești prins și jos aici, da? Te duci practic, alunești pe sub centură și te duci în față. Da. Eu cred că toată lumea e conștientă de lucrul ăsta. Nu trebuie să învăț pe nimeni.
Numai că vreau să ajung la altă chestie eu. Bă, fraților, cât poate să fie lumea de rea. Și aici mulți o să ziceți că, bă, ca noi românii nu există nație mai scârboasă sau mai... Nu, fraților, nu e așa. Nu. Deci, în Anglia, toți englezii, toți, nu știu, poate există 1-2% care este om ca lumea, să zic așa pe românești. Dar nu e, frate, aici e toți pentru ei. Fiecare e pentru el. Adică aici cu complain-urile, cu raporturile, deci se raportează între ei, Doamne ferește, exact ca hienele alea. Adică nu se suportă absolut deloc, nici ei între ei nu se suportă. Nu doar că sunt eu străină, să nu credeți că e vorba de discriminare neapărat aici. Nu e vorba de discriminare. E vorba că ei cu asta se hrănesc. Deci, practic, englezii se hrănesc cu rapoartele, exact cum vă beți voi cafea în fiecare dimineață, exact cum, nu știu, mâncați micul dejun sau habar n-am, fumezi o țigară sau nu știu ce. V-am dat un exemplu acum. Deci exact așa sunt ei. Ei se hrănesc cu complain-urile, cu rapoartele, deci pentru ei un raport înseamnă Dumnezeu pe pământ, exact cum te duci la biserică și te spovedești. Cam așa v-am dat, cred că, cel mai tare exemplu. Deci pentru ei un raport făcut ca, nu știu, a văzut pe cineva că nu a purtat centura sau a văzut pe cineva că, nu știu, nu a cuplat, nu a decuplat corect. Pentru ei raportul și complainul este super. Și știu foarte multe cazuri, mai am un prieten care lucrează la Aldi. Ce credeți? Era în trafic și, nu știu, avea telefonul cumva pe aici, pus pe undeva, nu știu cum, și practic s-a uitat la el în timpul mersului. În momentul ăla, atunci s-a intersectat cu o altă mașină tot de la Aldi. Ce credeți? A ajuns, era o femeie aia, era o femeie șofer. A ajuns la office și a raportat că l-a văzut pe el în timpul condusului că stă pe telefon. Omul nu se uita pe telefon, omul pur și simplu și-a aruncat ochii la... Probabil că a primit mesaj ceva, deci el mi-a explicat. Bă, zic, nu stăteam pe telefon, doar că mă uitam la telefon că primeam niște mesaje și nu știam de unde sunt. Și în timpul ăla s-a intersectat cu altcineva. Și vă dați seama ce înseamnă să te hrănești prin a-i face rău cuiva. Nu știu dacă... Eu cred că cei care sunt în Anglia și în străinătate, oriunde, cred că înțeleg exact la ce mă refer. Și nu cred că văd doar eu lucrurile așa. Acum, lăsați-mi în comentarii dacă și vouă vi s-a întâmplat ceva sau ceva asemănător, sau cel puțin ați avut un prieten care i s-a întâmplat același lucru. V-am pupat!